Azi am tuns o parte din rozmarin și din cimbru. Asta este cimbru din față, mai am în spate cimbru lemon și rozmarin, am mai multe soiuri, asta e soiul din față și o să-l pun la deshidratat. Pur și simplu iau ramurelele de rozmarin, le pun pe tărița deshidratorului și le bag la deshidratat la 40-45 de grade până mâine, las peste seară. La fel procedez și cu cimbru, deși am cam mult și cred că pe restul voi deshidrata afară. Am un deshidrator din pânză. Acum închidem și setăm temperatura la 40 de grade. Așa arată cimbru după ce l-am tuns. Aici au fost două plântuțe de cimbru plantate acum 5 ani și au crescut foarte, foarte mari, le merge foarte bine în paturile acestea. Și aici un rozmarin, care e de fapt unul singur, tot așa plantat acum 4-5 ani, dar a crescut foarte mare și plănuiesc să-l divizez în toamna asta. Și acum să mergem la celălalt rozmarin. Am un rozmarin care e trător și altul care e rozmarin siberian sau ceva de genul se numește, rezistent la ger, bine, toți rezistă foarte bine, și cimbru lemon. Aici am o tufă mare de cimbru lemon. Asta este de un tip, miroase a lămâie, foarte, foarte bun condiment pentru pește. Și aici tot cimbru lemon este, dar este un alt soi, are o ușoară aromă mai citrică. Și aici am un tip de rozmarin, al doilea tip de rozmarin. Pe aceștia îi tund mâine. Țin să precizez că acum este a doua oară în acest sezon când tund atât rozmarinul cât și cimbru. Și dacă vreți să vedeți cum o să prepar miere cu cimbru, care e foarte, foarte bună, mai ales în sezonul rece, este bună pentru gripe, pentru durere de gât, puteți să-mi dați un follow. Mulțumesc!